Salutare tuturor, eu sunt Sparkle, iar astăzi am revenit cu un nou videoclip din seria mea de lumea lui Sparkle. Și pentru prima oară vreau să-mi fac armură. E tot iron. Unul, mai am și de ăsta, gold. O să iau lemn să-l pun la prăjit. Și da. Haideți să mergem. Stai să iau puțin lemn. Da, mi-am golit tot inventarul, mi-am pus toate lucrurile aici. Aici și aici. Așa. Și voi lua în bețe. Așa. Și îți punem la prăjit. Stai să vedem. Hai spunem așa. Hai, bă! Doamne. 4. Așa. Așa. Pac. Și pac. Atunci, haideți să ne facem noi armuricam. Ce-ți place? Pantalonis. Talonis. Căscuțus. Niște butișori. Pac! Ne-am făcut hermură. Să avem. Pac și pac. Super. Și pot să-mi fac și o sabie. Așa. Și o spun aici și aici. Pun și aici. Pun și aici, chiar dacă n-am nimic de prăjit. Și voi pune și aici două de-astea pentru că nu ce fac cu ele. Ok, văd că aici s-a terminat. Să luăm din fiecare final. Să ne facem. Așa. Deci nu mai e, nu? Hai să... Acum, într-un cop. Într-un cop. Foarte bine. Facem un topor. Bine. Facem o lopată. Și facem și o coasă de asta. Gata. Am terminat. Hai să luăm și goldul. Pac și pac. Și acum hai să mergem la culcare. Super, și ne-a făcut și armură. Ok. Și cred că vreau să facem, ne prețuiesc camera pentru portal, iar de acum încolo vom merge la minat pentru că vreau să găsim diamante. Și na. De aici avem o scară. Îmi trebuie și o foarfecă. Trebuie și frunze.
Aici nu mai sunt frunze de aici. Aici nu mai sunt. Aici sus trebuie. Hai să luăm lemn. Pac, scări, chestii, trestii, geamuri. Poate să ne trebuiască, nu sunt sigură. Uite și niște frunze, uite slaburi, uite aici slaburi, uite torțe. Uite signuri, uite gard dacă ne mai trebuie. Numai pe aici. Niște bucăți de piatră, ceva. Niște slaburi. Așa. Cam atât. Da. Cam atât. Hai. Sus. Mai întâi, mai vreau să pun eu puține torțe pe aici, pentru că mi se pare prea puțin. Vreau să pun eu câteva torțe. Mi se par cam puține torte. Le fac cam deloc mine. Ok, și haideți să începem să punem scările. Așa, și vreau să luăm trepdorurile alea. Nu trebuie. Și luăm farfeca. Așa. Ok. Și vom lua primul strat de frunze. Și apoi mai vedem. Pentru că s-ar putea să las un strat sau două, știi? Abar n-am. Momentan nu știu ce să fac și cum să fac. Așa că... Ulu. Nu spun aici. Ok. Eu zic că ar fi bine să facem cu un singur nivel. Da. Și gata. Cu un singur nivel. Nu știu de ce, dar așa vreau eu. Și aici va fi pentru portal, vom face o cameră micuță. Iar pe vom la mine, v-am zis, pentru... Oleu. Așa. Și aici vreau să tai și să pun asta. Hei! Adică stai. Haideți să urc. Că voi pune trepdoruri. Da. De asta așa. Da, eram sigur că n-am pus bine asta. Ok. Și asta. Super. Ok. Am revenit. Am înconjurat chestia asta cu lemn pentru că m-a întrerupt fratele meu, că nu știu ce. Vreau să jucăm un joc și eu nu vreau, adică. Așa. Hai să numărăm câte sunt. 1, 2, 3. Pentru portal ajunge. Atât. Sigur ne vor mai trebui frunze, cred. Nu știu, dar vedem. Așa. Cât erau aici? 1, 2, 3. 1, 2 și 3. Okay.
Really? Facem și partea asta. Și nu știu cum să fac designul, adică 1, 2, 3 și aici 1, 2. Mai punem încă un rând și gata. Am făcut camera de 4, această platformă de 4x4. Gata. Și frunzele cred că stau, e super. Ok. Revin după ce mă gândesc la un design. Și m-am gândit, acum voi face niște crafting table-uri. Așa. Voi pune aici, ca de obicei, colțuri, craftinguri. Ok. Ne încurcăm. Ok, fraților, și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like și subscribe, iar noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!